Îmi dedic această melodie pentru toți. Pentru ce iubesc eu. Dar nu știu unde e inima ca mea. Hai fă, dă-i, du-te drept. Gata, iau. Băi, nene, în sală când am intrat pe banca de acuzat, judecătorul mi-a spus și-a ridicat ciocanul sus. Băi, Petrică, nu pleci acasă, îți iei 5 ani de pedeapsă. Băi, nene, după 2 ani de pedeapsă primesc scrisoare de acasă, scrisă de măicuța mea, maică ți s-a măritat curva. Curva s-a făcut mireasă, ne-a făcut inima arsă. Au ce spune șeful? Băi, mamă, eu mă jur să-mi iau ală mandat, eu de aici când am să scap. Pe curvă o tund în cap, pe fraier îl bag sub pat. Când am scăpat de la pârnaie, mergeam fericit în ploaie. Am vrut ca să-i fac pomană mare și ca să-i împărțesc soale. Când am dat capacul peste ea, era altul lângă ea. Ce pomană să-i mai fac când se iubește cu un drac? Băi, nene, asta a fost maia cu sete, se iubește cu schelete. Băi, nene, asta a fost curvă cu sete, se iubește cu schelete.